Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi vă invit să veniți alături de mine la o mică aventură, creând acest tort făcut cu drag pentru o persoană dragă nouă. Și da, spun aventură căci nu am urmat vreo rețetă anume de această dată, ci doar din memorie, din ce mi-aduc eu aminte că făcea mama mea la zilele onomastice. Am făcut un blat pufos împreună cu 2 creme simple și de această dată l-am îmbrăcat în pastă de zahăr, încercând să fac iluzia de buchet de flori. Așa că, fără să lungesc acest intro prea mult, haideți să ne îmbarcăm într-o aventură făcând acest tort împreună. Am început prin a separa 8 ouă medii, punând albușurile într-un bol mai mare și m-am gândit că nu sunt de ajuns, așa că am mai adăugat încă 2 ouă. Peste gălbenușuri am adăugat 10 linguri de ulei, iar peste albușuri am adăugat un praf de sare. Iar apoi am început să bat albușurile de ou până au început să formeze o spumă. Iar când au format o spumă, am adăugat treptat 200 de grame de zahăr și am continuat să bat albușurile până au format o spumă tare. Apoi am adăugat gălbenușurile de ou și am continuat să bat albușurile până s-au încorporat gălbenușurile cu albușurile. Mai apoi am adăugat o linguriță de praf de cop și 200 de grame de făină și am început să încorporez făina cu albușurile de ou cu grijă pentru a păstra cât mai mult aer în albușuri. După ce am încorporat făina în întregime cu albușurile, am adăugat compoziția într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Iar în acest punct am realizat că totuși erau de ajuns și acele 8 ouă. Așa că am pus un sfert din compoziție de o parte și am dat tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 25 de minute. Iar din compoziția rămasă ne-am făcut și o gustărică de 12 brioșe pe care le-am copt la aceeași temperatură pentru 12 minute. În timp ce blatul s-a copt și s-a răcit, am făcut și câteva flori din pastă de zahăr, pentru a avea timp să se întărească ușor și pentru a le pune mai ușor pe tort. Așa că am întins o foaie subțire de pastă de zahăr și am tăiat cercuri. De această dată am folosit 2 metode de a crea florile. Prin metoda numărul 1 am așezat 3 cercuri de pastă de zahăr, suprapunându-le ușor și subțind marginile mai mult, iar apoi le-am rulat și le-am tăiat în jumătate, iar apoi am desfăcut ușor petalele. Și l-am așezat pe o farfurie pentru a avea timp să se întărească puțin. Iar cea de-a doua metodă, am început prin a rula un disc de pastă de zahăr, mai apoi am tăiat discurile în 2, adăugând câte o jumătate din disc, suprapunându-l peste cel anterior, creând astfel petalele florilor. Și am continuat așa, alternând metodele cu toate culorile de flori. Când tortul s-a răcit complet, am trecut la prima cremă. Am adăugat 400 de ml de smântână pentru frișcă într-un bol, împreună cu 4 linguri de zahăr pudră și am bătut bine până când s-a format frișca. Apoi am adăugat 300 de grame de iaurt cu căpșuni și am încorporat iaurtul cu grijă în frișcă, adăugând și treptat colorant alimentar până am obținut culoarea dorită. Apoi am tăiat blatul răcit complet în 3 blaturi subțiri, încercând să am aceeași dimensiune pentru toate cele 3 blaturi. După care am pregătit și crema de unt. Am adăugat într-un bol 250 de grame de unt la temperatura camerei împreună cu 200 de grame de zahăr pudră și puțină vanilie și l-am bătut bine până când untul s-a deschis la culoare și a devenit ușor pufos. Mai apoi, desigur, am asamblat tortul. Am alternat câte un blat de tort cu un strat de cremă de frișcă, adăugând câte un strat generos de frișcă și curățând excesul de pe margine. Apoi am îmbrăcat tortul într-un strat subțire de cremă de unt
și le-am dat la frigider pentru cel puțin jumătate de oră. După ce untul s-a întărit, am mai adăugat încă un strat de cremă de unt, încercând să-l nivelez cât de mult posibil pentru a avea un tort neted. După ce am terminat de îmbrăcat tortul, am adăugat și florile, adăugând câte un pic de cremă de unt pentru a ajuta să le lipesc de tort. Iar apoi, cu crema rămasă de frișcă, am decorat tortul între flori pentru a nu avea spații goale. Și am dat tortul la frigider pentru a se întări cremele. După încă aproximativ o jumătate de oră, am început să decorez marginile tortului, creând șnururi subțiri de pastă de zahăr, din 4 nuanțe de verde, și așezându-le pe marginea tortului, alternând culorile și tăind excesul la marginea tortului. La final am adăugat o bandă de pastă de zahăr de culoare portocalie, creând iluzia de panglică. Mai apoi, din aceeași pastă de zahăr, am creat iluzia de fundiță, tăind dreptunguri de diferite mărimi și atașându-le de tort și suprapunându-le pentru a crea iluzia de fundiță mai bogată, să zic așa. Și pentru a acoperi desigur acea gaură care mi-a mai rămas, căci am rămas fără pastă de zahăr de culoare verde. Și desigur, apoi a fost livrat la destinație. Pentru mine este pentru prima dată când am creat un asemenea tort. Este departe de a fi perfect, însă eu am fost mulțumită de rezultat, să spun așa, căci este pentru prima dată când am creat un asemenea tort. Vă mulțumesc că v-ați îmbarcat în această aventură alături de mine. Iar dacă doriți să vedeți mai multe aventuri sau rețete de ale mele, nu ezitați să vă abonați la canal și să apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când postez o rețetă nouă.